Salutare băieții mei și bine v-am găsit la primul meu episod de Minecraft cu Alex, desigur. Care se neacă? Avem primul nostru pickaxe iron, mă, că am 3 iron, ia uite. Te omor. Ce? Dă-mi-l mie. Îți dau, mă, că ai lumea mea. Uite, asta ești tu. Te omor. Seamănă cu tine. Da, și cu tine. Bun, deci... Alex, Bă, am găsit un băiam, am găsit alt băiam. Hai, mă? savană. Savană, bun, aici sunt șanse mari ca să găsim un sat. Da, Că ne trebuie și... Uite aici niște căuli sub apă. Ce mai e sub apă? Bă, nu ia căulul ăla. Bă, pe căul. Avem o grămadă. Avem 3 bucăți. Am și eu. Tot. Am găsit o lamă, omor. Nu omoră. E șansă mare să găsim sat aici. Da, vii sau nu? Stai, mă, să iau și eu cupru. Hai, mă, că te ajut eu să... Au luat cupru. Stai să beau și niște apă. Beau niște apă ca nu mai Filmăm de pe telefon, deci mă. Uite-mă aici. Oh! Stai O că să-ți nu. faci la... Care mi-e de n-aeră, tu nu te doare. Astea nu sunt iron, bă. Sabine, cred că mai mult te învățăm să joci Minecraft. Că habar n-ai, ești nab. Eu știu să fac un piche. De lemn? Și de lemn și de lemn asta. De ăsta. Nu Bă, poți să iei... dă-mi crafting table-ul. Eu l-am lăsat acolo. Unde ești, mă? Eu l-am lăsat acolo. Cum adică? Dă-mi tot lemnul tău. Hai, tu nu vezi cât ai? Nu, am puțin. Ia așa. Ba, mi-am făcut din greșeală. Dă-și mie lemnul, așa. Bă. Uite, alt David. Care? Bă, uite-te. Bă, Era tot la mine. bă, uite, alt David. Am omorât un David. Bravo. David cu cărniță. David cu Bă, păcăliță. uite-te la mine. Ce, mă? Ăsta e. Da, ai îmblânzit-o. Best friend forever. Bă, stai să-mi Ia, caut și eu. uite-te la mine. Stai să-mi iau și eu lama asta. Să vedem. Să vedem. Dar nu poți să o colorești. Doar te așezi pe ea. Cu tine nu vrea să fie plăcut. Uite, nu. Asta nu-i lama ta, bă. Știu, a mea e mai frumoasă. Bă, tot nu vreau, mă. Dacă ești prea urât. Bă, pleacă, mă, urât-o. Lama urât, ce ești? Și voi ați uitat că filmați. Nu. N-am uitat. Hai mă, vină cu apă. Asta e lama ta? Asta e lama ta? Da, te rog, nu omorâ. Nu. Bă, uite-te la mine. Uite-te la mine. Cu camera ta. Uite, am omorât și eu un Alex. Uite-te la mine. Sper că nu mă vezi, a? Am văzut că spargi copaci. Vacă. Ăla sunt eu? Nu știu, și foc. Bun. Și eu am găsit o vacă pe nume Alex. Uite lama mea, bă! E a mea. E a ta? Atunci am. M-am omorât. Ia uite, bă, fură din alea. Bă, Eu am găsit un cal. Calul ard. o să lasă nimic. N-am șa. A venit ăla, din ăla cu... Lasă, ne dăm. Uite, ăsta și eu. Ne dăm după creativ și așa. Ei, nu l-am Bă! să mă de nimic. Așa. Bă, știi ce am Bă, vine seara. Știi tu. Uite, l-am îmblânzit. Din prima. Bă, ce mă? Ce Bă, câine mișcă-te, mă. Bă, mișcă-te, mă. N-ai șa. Băga mi-a și că lasă aici. Am găsit un stop. Nu lua că vin albinele pe tine. Pe asta vreau. Uite, mă. Băi, Băi, dacă sunt operator. Băi, eu nu mai mă joc cu tine.
Bine, mă, hai Dă-ți că... cituri off. Bă, dar voi Member. David, tu știi cât de Și mult member. damage... David, Member! Te faci de râs. David, tu știi cât de mult damage îți dă albinele? Da, îți dă foarte Doamne, îți dă poison. Îți dă foarte mult damage, bă. Îți dă poison atâta. Păi asta vreau să-i zic și eu. Da, nu mai lăsat-o. Bă, uite, ia aici pickaxe-uri de lemn. Bă, și... Uite-ți păstrează-le că le prăjim. Da. Bă, dar unde ne bagi, mă? Uite, mama, să nu iei iron. Unde ești? Uite, Ah, aici. bă, nu lua iron, bă. Eu-ți dau pickaxe-ul meu de lemn să poate vrei să prăjești cu el. Păi am prăjit deja. Gata, am 3 iron. Eu mă arunc de aici. De te aruncam, mă. Ei, da, îți dai seama că nu sunt atât de nebun. Bă, eu vreau să-mi fac asta aici. Bine. Să fac și eu pickaxe-ul. Oi. Da, uite, mi-am făcut și eu Bă, ăsta și-a făcut 100 de sticuri. Da, și? Și-a făcut hău, lopată, topor și-a făcut și sabie de lemn. Da, și? Bine, David, că te-ai uitat la asta, că te-am omorât. A, bine. Te doare capul. Bă, mergem la minat? Fă mine, eu vreau să mă apuc de casă. Da, voi deja faceți casa, acolo sunteți, bă. Da, mă. Da, dacă nu v-ați prins, suntem 3, dar jucăm doar 2. Că altul are Minecraft, cred. Și tot ne deranjează filmarea. Bă, da, clipul trebuie să treacă de 10 minute să fie interesant. Ca să dea oamenii like. Da, bă, am uitat să ne milogim de like-uri. Da. Noi nu suntem din aia care cer like-uri, mă. E te scârț. Bine. Peste un like la videoclipul ăsta. Un like egal un David view. Ia, nu, hai. Un like egal un David view. Da? Ce faci, mă? De ce? Doamna Dina știe să ne liniștească. Nu mai mâncăm. Dacă mi-e foame. Uai! Bă, dar pune și tu gluga aia pe cap. Că ai skin cu glugă și mă enervează că nu ai pe cap. Ui! Dacă bagați din aspiratorul, veniți sus, bine? Și vă jucați acolo într-un colț. Sau dacă vă duceți la subsol, da? Da. Pe asta nu mai șterg, mă. Clipul trebuie să fie interesant, să treacă de 20 de zile. Dacă nu trece de 10 minute, e un clip prost. Ca tine. Cât timp ești, eu îmi fac materiale pentru casă. Bă! Nu. Dăm lemn. Ce? Dăm lemn, că trebuie să... Păi vină la mine. Cuturache! Unde, mă? Cuturache băguit în bloc. Păi unde ești, mă? Ei, lasă-mă... A, Dă mâncare. Și lemn. Mâncare și lemn. la mâncare am lemn. Da, mâncarea mea. Ia vezi cât Noroc! Uite-te cât lemn ți-am dat. S-a bubuit inventarul. Ca și la mine. Mauleu! Știu unde fac casa. Vrei să ne dăm oase după creativ? David. Nu. David! Da, mă. Bă, eu nu mai mă joc cu tine, că ești treșor. Nu sunt treșor, mă. A, doar m-ai întrebat. Eu oricum îmi știai răspuns. Eu mă apuc de casă, băieți. Bă, Un like și un subscribe egal o casă reușită. Mă, câți oameni ai nici nu e. Uf! ce grea e viața de YouTuber. Alții zic în comentarii că e ușoară viața de YouTuber.
Nu mă, că tu trebuie să ne milogim de like. Asta e greu. Da. E foarte Da. Bă, Davide, tu vezi câți zombi sunt aici? Nu, am cerut. Sunt 3. 3. Da, uite pe aceea. E căcat din asta pe unde este. E spawner. Vezi că e acolo. Spawner, băi, Aștept până- Sabine. Știu. Ești prost, Sabine? Aștept până... Fac o casă basic. Vrei să-ți mai dau lemn? Nu, că am destul. Îți mai cer eu dacă am nevoie. Am nevoie de loguri. Log. Loguri? Nu, loguri. Să faci rost de loguri. Bă, dar treaba e... Cred că e ceasul. E 2:10, mai sunt 50 de minute și pe vine. Ce mai? Mai sunt 20 de minute și vine. Cine? După tine. Bă, au trecut minutele de clip. Sunt 11. Păi da, dar ce? Nu e voie să-l mai ținem. Ba da, dar ține maxim de 15 minute. Nu, Dați like ca să facem partea a doua. Păi neapărat o facem după video-ul ăsta. Bă, Sabu, bă! What? Ăi! Oh. Bă, Da, e foarte buguită harta ta. Ce ai făcut, mă? nu știu. Fă rost de loguri sau te ucid. Nu e cum. Cum te cheamă pe tine? Ionel HD. Nu, pe Minecraft. Ionel HD. Știi cum mă cheamă? Cum? Pe Minecraft nu. Asta Aha. vrei să-mi dai kick? Nu. Cred că n-ai kick. Ce faci, mă? Casa, ce să fac? Îmi trebuie și mie. Și o iau de la început. Bă, vrei să fac un campfire? Am nevoie de loguri! Dăm loguri. Uite aici. Dăm loguri. 8. Uf, mai bine decât nimic. Mai aveam și eu 5 egal Ce? 13. Am 13 loguri. Cam Ce îmi trebuie, mă? Să prăjesc? Da, mâncare. Am intrat zombie pe mine, nu e clar. Păi rău. să-mi spui dacă îți place casa care o fac, dar nu te uita. Poți să te uiți dacă final. Bă, tu îmi pregătești materialele. Am nevoie de glass și de cobblestone. Bă, dar merge să pui pickaxe-ul de stăm la furnal? Bă, vă pun pe fundal. E de lemn, da. Davide, vrei să spun pe fundal muzică? Muzica! Ce prost sunt. Spune-mi ceva nou. Ce? Spune-mi ceva nou, Sabine. Nu. Sabine să zic. Tip, tiriri. Tiriri. Da, dă-te, mă. Mergem la subsol. Mergem la subsol. Taci, că am pornit-o. Trebuiam să fac la crafting. Vezi că vine noaptea. Da, încă n-avem pat. Paturi. Da. Uite. Îți place casa pe Nicu? Da, stai să o fac eu, să te ajut. Naru, lasă că aici fac eu cum vreau.
Ai cobblestone? Nu. Vezi că vin zombie pe noi. Dă-te, dă-te. Bă, eu mă duc să caut oi. Băi, nu așa. Păi am văzut o oaie. A, pe doi, da. Alex, vrei să-ți arăt ce și... Aoleu, e și skeleton. Alex, uite. A, uite. Uite, uite ce are și vreau așa. Da, e gri. Nu, vrei să mă la Tu ia cum vrei pe asta. Ce să-și ia? Și șarpe. Șarpele. Zi la mea, dar vrei să ți-l arăți? Nu. Nu, că el are fobie de șarpe. Am nevoie de cobblestone. Păi atunci să ne dăm după creativ. Bă, dacă vrei să dați ceva după creativ, Wow, uite, Endermanul. nu suntem pe creativ. Enderman. Uite, ăsta și eu, bă, David, ăsta. Care? Endermanul? Montaña. O să cred. Bă, și mine care mai trebuie? Amore! Alex! Stai, Stai. Bă, cine mai? Alex, sau vrei să-mi iau șarpe de mine? Uite ce șarpe spune Alex să-mi iau. Dar tu vezi cât costă? 5,90. Alex, spune să mă auză în ăsta. Păi dacă... Știi cât e ăsta? Du-te mai ăla. Banii plătesc puțin. Ce frig de mine. Eu mi-am luat, mie îmi place păcușorul de gândire. Ăla a umflat așa. Ce-ai luat itemele? Acum. Uite așa, uite, nu? Mori, hamster, păcușorul de gândire. E mai așa, mai rotund. Dar nu ca... Nu primim cu colindul, nu. Ii, ce șa... David, zile că nu primim cu colindul, că la mine nu vor să înțeleagă. Nu primim cu colindul. Deschide-le, mă. Nu primim cu colindul. De ce ești? Alex, vezi ce pești? Păi mie mi-arată că a ieșit. O să iasă în curând. De ce? Da. Mi-a dat mie disconnect. Ia, Am ăsta. dat-o prost. Mamă, ăsta 4 milioane, frate. David, știi ce mi-au eu? Intru acum. Bă, David, tu vezi ce mișto e și ăsta. 7 lei? Un din asta, uite ce frumos e. Ia-ți la mov, că arată cel mai șmecher. Sau... Stai, cam atât a fost episodul. Nu-l mai prelungim prea mult. Bine, hai, pa, vă pup! O să îl postez.